Ok. Hai să mergem, presupun atunci în trading plaza, dacă nu se supără nimeni. Ok. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi postăm Toilet Tower Defense pentru că nu am postat niciodată. Și asta este primul episod, după cum vedeți. Și da, mergem în Marketplace să dăm trade. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la Eroare Boss 1. Ok. Uite, cameraman de buget. Stați, revin. Ok, și cum ziceam, scuzați, azi încercăm să luăm această unitate care nu cred că e posibil să o... Așa. Ok, hai să-i dăm 3 Roblox, habar n-am cum. De ce nu merge? Roblox. Ce bă? Da. Stați un pic că e prost. Stați un pic să schimb mouse-ul, că nu merge prost. Mergi! Așa. Că e... Ce? Ok, astăzi dăm trade-uri. La oameni să vedem cine dai de fra... Nu știu ce mai enervează mouse-ul. Okay, but odd. Okay, but deci mă enervează așa de rău mouse-ul, nu vă supărați. Stați un pic că rezolv eu cu mouse-ul. Rezolvăm și cu mouse-ul. Nu vă panicați. Și da, nu vă speriați în același timp. Iar-i dracu ăsta e copil. Scuzați. Scuzați pentru cuvinte. De... Știi ceva? Îl pun la 4.999. Așa. Că dacă ne cumpără cineva, nebunesc. O să mi-l cumpere. Da, deci astăzi dăm trade-uri, cum ziceam, și e o zi normală. Ok. Îți dau tot inventarul meu, doar dăm ceva bun. Doar dăm ceva bun.
Please. Ofer, te rog, oferă. Oferă. Ofer, atâta vreau. Ofer, ofer. Ad. Ad. Gen ad. Gen ad. Gen ad. Gen ad. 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 Ad your honey. Copil. Copil. Copil copac. Ok. Da. Scuzați-mă pentru cuvinte din nou. Aha. Mă rog. Dar de ce, frate, dați toate pro... Da, bine, deci godly, da? Clockman, da! Să-i dau. Ce ofertă bună! Nu sunt prost, dar nici deștept. Nu sunt prost, dar în același timp nu sunt nici deștept. E același om! I-am dat 3 la același om de prost, ce sunt! Oh yeah! Oh yeah, I am so good at Yo, bro, are you serious? Okay. Mai vrea. I-am dat 3 la fix același om. E atât de prost. Cireașa, super cireașa, gânda de bucătărie, Ok, oferă. Dacă ești din ajutul ăsta, te-aș ruga să-ți muți în puciciunea. Yo! Yo! Ok, da. Am dat 3 la omul. Hai, nu așa. Deci, o zonă de mare, o zonă de mare și tare. Să... Podinai, podolai. Deci cotonai. Ok. Bob. Stai, deci cum îl cheamă pe ăsta? Am de camera Spider-ul. Oh, wow. Yo, I'm so good, let's go. Oh, shit.
Bun. Bancomat de Transilvania. Băga. Deci Transilvania, bancomatul de Transilvania. S-a mai dat trade cu omul ăsta, am mai dat trade cu omul ăsta și mi-a dat am mai dat trade cu omul ăla. Offer. Fă ceva! Offer. Radu, te duci la tati. De ce? Pentru că vrea ceva de la tine. Da, te duci la tati. Ok. Da. Și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și la revedere.